Salut, prieteni dragi! Astăzi mă aflu în sudul insulei Java. Nu-s mașini multe, e fain. Aici trecem un pod acum. Ăla aduce, am impresia că aduce lemn de bambus, îl aduce pe apă. YouTube și chestii de astea, trebuie să te ții un pic de treabă. Ce fain se vede de aici. Așa. Ăsta e de la Google Map. Nu știu dacă e de la Google Map, dar și eu îl filmez pe el. Da. Super tare. Super, super. A început roata din spate să fac urât. Mamă, ce e aici? E jale, e prea înclinat. Sorry, sir. E prea înclinat, asta e realitatea. Și te face aici un pod din bambus de ăsta, ca în filme. Cred eu, da. Uite-le. E pod. Poate apă, bă, ăștia de la salvare, de la nu, de ăștia care dizepezesc, bă, ce tâmpități. Ăștia care fac, scoate apă de prin proprietăți. Salut, prieteni dragi! Astăzi mă aflu în sudul insulei Java, de la Jakarta un pic mai jos către sud. Și am zis că hai să fac un video și de aici, de pe coastele din sud. Că din Sumatra, de pe insula alaltă am făcut destule. Acum hai să tragem o tură și pe aici, să vedeți cât e de frumos, natural și cât de bine se stă. Cu toate că e un pic cam cald, mai este șansa ca să ploaie, dar e ok per total. Hai să-i dăm drumul. Aici e motorul meu. M-am oprit aici, am băut o cafea pe malul mării frumoase și acum am plecat. Am plecat microfonul până altă. Cheile. Și am plecat. Aici în dreapta mea sunt un fel de bărci, dar nu-s bărci, sunt insule făcute, un fel de căsuții pe apă pentru pescari. Deci ei se duc acolo pe astea și pescuiesc, în fine, și aruncă plasele, cum se zice. Plasele, au plase de pescuit și pescuiesc. Aici e la fel cum e la Bali, foarte frumos, curat, aranjat, peisaj mișto, nimica de rău de zis. Aută-l ce bine ăsta. Păduri, aude. Fain. Super, super fain. Eu merg către sud, cât mai mult spre sud, pe insula asta, mai am și eu vreo câteva zile și am zis că hai să-i trag o tură pe sud, așa dacă tot mai am câteva zile, să nu stau chiar la hotel. Puteam să mă duc la Jakarta, stau în hotel și la revedere în aia, știi? Dar tot am zile, am motocicleta asta care am închiriat-o, am timp, am tot ce-mi doresc. Cam așa e treaba. Și am zis că hai să mă duc un pic pe sud. Am venit înapoi de pe insula aia din Sumatra, care e un pic mai sus. Și am zis că hai să mă duc acum un pic pe sud. Și am plecat pe sud. Dar pe aici e super mișto, adică străzile nu sunt foarte mari, dar e așa, e plăcut să mergi. E liniște, nu sunt camioane multe, nu sunt mașini multe. E fain. Aici trecem un pod acum. Ăla aduce, am impresia că aduce lemn de bambus, îl aduce pe apă. Cred eu, în fine. Așa. Navigația mea nu prea arată nimic, trebuie să o bag în... Trebuie să o bag o leacă în funcțiune. Deci eu o bag în funcțiune ca să văd și eu curbele, știi? Așa, ca să am să prezic un pic curbele. Și hai să mergem, prieteni dragi. Cam așa se conduce aici, în Indonezia. E frumos oricum, n-am ce să zic. Eu acum nu mă înclin așa tare că am viteză, dar nu străzile suficient, nu e suficient de la strada de lată încât să mă înclin foarte mult. În special dacă vine cineva, în fine. Dar, da. E plăcut să mergi așa pe coasta apei, pe coasta mării. Uite, astea despre ce ziceam eu, plăsele. În fine, nu știu dacă se vede. Plasa de pescuit. Plase de pescuit, în fine, da. Limba română apăsați asta 1. Așa, nu mai, în fine, mai știu român un pic. Nu mai știu deloc. De tot le amestec când vin cuvintele dereglate, din cauza că am învățat prea multe limbi. Și asta e viața. Dacă mă întrebați acum dacă chiar se merită să vizitezi Indonezia, bine că mulți știu doar Bali. Da, se merită, dar nu să mergi numai la Bali. Pentru că Bali pentru distracții, pentru party, pe relaxare. Eu nu zic că nu e frumos sau nu o fi frumos. Da, e frumos, prețurile sunt acceptabile. Merge acolo, hai că mă prăfuiește ăsta, hai să-l depășesc. Merge acolo, prețurile sunt acceptabile. te distrezi, sunt fete, găsești băuturi, găsești ce vrei. Nu ca aici nu trebuie să găsești femei, nu se găsesc băuturi, nu se găsesc. Găsesc dacă cauți, da? Eu zic așa ca chestii.
Aici e lumea mai retrasă un pic, nu mai retrasă, e mai politicoasă, în fine, așa. Iar eu umblând, eu am venit pentru motociclete, aici n-am venit pentru party, că dacă vreau party, puteam să stau la party, mă duceam și stăteam și eu la bale, că nu-i problemă. Oricum, eu cu închiriat din motocicletă și pus benzină în fiecare zi, am zis motocicletă, clar, da? Și pus benzină în fiecare zi, ajung mult mai scump. Ca mulți care stau la bale, dar ăia care stau la bale, ăia cheltui banii, acolo era o pisică pe dreapta. Ăia cheltui banii pe distracție, în fine. Adică și eu pot să mă duc, uite, mă duc acum în câteva zile, mă plâng Jakarta, pot să mă duc să-mi fac o zi, o noapte, două de cap, dar nu-mi place să o țin în parte. Pentru că am alte planuri pentru mine, pentru să văd. Am făcut așa de multe poze, am cunoscut așa de mulți oameni minunați. Deci cred că asta e una dintre o chestii. Aici n-ai cum să cazi, uite, Bărci, frumos. N-ai cum să cazi în depresie aici, în Indonezia. Nu ai cum, deci nu știu cum să vă zic, dar nu, e cam imposibil. Din cauza că tot timpul, dacă tu să bei o cafea, ești afară, gata, vine cineva la tine. De unde ești, ce faci, unde te duci, cum te cheamă, câți ani ai. Bă, vine lumea, e deschisă lumea, nu e ca, nu știu cum să zic, nu e lumea închisă așa, ca în alte părți. În alte locuri te duci, lumea nu vorbește. Dacă te duci prin Europa, nu te bagă niciun neamț în seamă sau un englez sau un ceva, nu te întreabă nimeni. Doar dacă te întreabă vreunul, te întreabă că are ceva de a face, adică are ceva pe cap. Gen să știi dacă să se ferească de tine sau nu, sau chestii de astea, de iurea, știi, așa. Păi zic eu cum stă treaba, așa. Sau mai este câte unul de ăsta undercover de pe la poliție care vin la tine și te întreabă, bă, că un hodorog de la, că da, de unde ești tu, că îți place aici sau așa, sau câți ani ai și alte lucruri, știi? Adică băgători de seamă, știi, dar nu oameni reali, știi? Oamenii de calitate, frate, asta e treaba, n-am ce zice. Eu nu zic acum, și în Thailanda sunt oamenii mișto, și în Vietnam sunt mișto oamenii, dar așa, per total, asta zic, nu prea ai cum să ajungi în depresie aici, în zonele astea. E foarte greu să ajungi să intri în depresie din cauza că lumea se comunică. Așa, nu te plictisești. Acum eu știu că toată lumea o să zică, bă, bă, dar nu te plictisești de vacanță. Păi frate, nu e așa simplu cum crede, uite ce frumos e aici așa. Dar e bine, în fine, inclinată panta asta, sau cum zice, rampa asta. Așa. E foarte fain, foarte, foarte fain. Nu e așa cu vacanțele astea cu făcutul de YouTube și vacanțe și astea, nu e așa frumos cum crede multă lume. Ai o leacă de muncă și aici, adică ai cât de cât un pic de împins, știi ce zic, ai o leacă de plănuit și să te ții de plan. Dacă nu te ții de plan, cazi într-o de aia de relaxare, că când ai bani și totul ieftin, cazi într-o capcană de aia de a sta așa și mișto și a te simți bine și confortul ăla, știi, așa. Da, și te înveți așa cu luxul, nu-i lux, nu știu cum să zic, confortul la maxim așa și așa o ții, tate, așa o ții mult și bine, au ce curbă aici, serioasă. Și așa o ții mult și bine. Da, și cam asta e treaba și de asta zic că la multă, ce se face aici, nimic, de asta zic la multă lume. Când te apuci de călătorești, de făcut YouTube și chestii de astea, trebuie să te ții un pic de treabă, cam asta e treaba. Adică ți-ai făcut un plan și te ții de el, nu te-ai ținut de el, cam duci n-ai planul tău. Că eu am pățit-o eu mai de mult, asta acum câțiva ani de zile, când am călătorit eu mai de mult. N-aveam eu canalul ăsta de YouTube, dar am călătorit mai de mult. În fine, am fost în Vietnam, am făcut eu videoclipuri și așa. M-am apucat de distrat, ca lumea, așa, umbla pe afară pe aici pe acolo și nu m-am mai ținut de plan. Și zilele treceau și când am tras linii la urmă așa, am văzut după 20-30 de zile, mamă ce priveliște mișto aici. După 20-30 de zile am văzut că, bă, ce se întâmplă? Că eu mai am un pic și termin vacanța, trebuie să plec înapoi la muncă, în fine, trebuie să mă întorc înapoi în Europa. Înțelegeți, prieteni dragi? Așa. Iar acum, ce să facem noi un pic? Ca să dezbatem niște chestii foarte clare, da? Deci, per total, eu ce vă arăt aici pe internet la mine, pe canalul ăsta, nu vă imaginați că eu trăiesc doar așa în iefteneala asta. Eu vă arăt așa ca să demonstrez la alții, la ăștia care se laud pe internet, că ei se duc pe nu știu unii și cheltui nu știu ce sume de astea exagerate, că nu știu cum și așa, să arăt la lume de realitatea că se poate și cu puțin. Înțelegi? Deci se poate și cu puțin. Asta e planul meu, scopul meu. În fine. Asta vreau eu să arăt la lume, să vadă lumea că se poate și cu puțin. De asta eu arăt aici cazări de 5 lire, mâncare de $1 și de asta. Ca să vadă lumea că se poate, deci nu-i cum crede alții.
Deci aici sunt, nu există buget fix. Dacă ai 1000 de dolari și ești patron sau ești, eu știu, un milionar de ăsta. Nu frate, și aici să cheltui bani. Stai un pic așa, și aici să cheltui bani. Eu am cheltuieli și eu și de asta zic și eu, nu tot timpul, eu nu arăt așa ca să ăstea, cu realitatea de zi cu zi, bă, cât de mult. Eu arăt așa că se poate, adică să vadă lumea că se poate și cu puțin. Așa, în fine. Dar și aici să cheltui bani, asta vreau să zic. Dacă ai bani și așa, și dai în stânga, dai în dreapta, să cheltui bani și aici. Deci nu e așa ieftin cum crezi tot. Ce arăt eu așa, eu le arăt pe astea, care le nimeresc eu, că eu călătorind în fiecare zi, schimbând un hotel în fiecare seară. Deci eu nu sunt ăștia care merg și stau nu știu ce oraș, 3-4 zile sau o săptămână, fac 10 videoclipuri și mă mut în orașul următor. Nu, eu merg în fiecare zi cu motocicleta din oraș în oraș. Și acum și eu caut pe internet, folosesc platforma Agoda, cum e Booking.com, așa, folosesc platformele astea ca să caut, eu să știi că mie chiar îmi place de Agoda. Acum ca să o iau pe aia sincer, pentru că aici în Asia funcționează foarte bine în comparație cu alte platforme. Așa, în fine, eu folosesc platformele astea, normal că și eu mă uit după ceva mai ieftin, pentru că eu ajung seara târziu la 7 la 8, mă culc, eu sunt un prăfuit de asta toată ziua de pe mers după drum. Trebuie să mă duc să trag și eu o baie și să mă culc și a doua zi dimineața la 7-8 am plecat. Cam asta e treaba cu viața mea pe aici. Așa. Deci, din punctul ăsta de vedere, da, mă uit și eu după ce mai ieftin, când e vorba de cazare. Așa, acum la mâncare nu mă uit. La mâncare ce se prinde, aia se prinde. Când nimeresc mai ieftin, când mai scump, când mă... De țepui nu mă țepuiește ăștia, că nu pot să vorbesc un lucru urât sau rău. Așa, deci nu fac chestii de astea, așa, deci mi-au cerut prețul corect. Acum când mi-au cerut vreo unul cu 10 cenți mai mult, nu mă interesează, nici nu mă uit la ei. Dar eu știu, pentru că călătorind în fiecare zi, îți dai seama de prețuri și le înveți. Cam asta e ideea, știi? Super fain, au ce curub aici. Așa, îți dai seama de prețuri, știi, după o vreme, în fine. Și din punctul ăsta de vedere, eu cam știu prețurile acum, adică le-am învățat, să zic, să fiu mai sincer. Așa, le-am învățat și dacă le-am învățat, aici s-a alunecat terenul, frate, și ăștia care pământul ăsta tunde iarba, spor să ai. Le-am învățat prețurile și nu prea mă înșeală ăștia, dacă îmi cere vreo unul mai mult așa. Iar peste toate astea, ca să fiu sincer cu voi, oamenii mi-aduce meniu, când e vorba de mâncare, mi-aduce și îmi pune meniu în față, știi? Și pe meniu scrie cât e prețul, atâta mea, fac și eu calculul, cum nu stâmpit. Așa. Și cam asta e treaba, prieteni dragi. În fine, da, dacă nu e de vorba de cazare, da, mă uit și eu după o cazare, adică dau banii, dacă nu găsesc, că nu au fost și zile care n-am găsit, am cumpărat și cazare de 30 de dolari, că nu așa, știi, cum se zice, așa, dar pe aia nu mă interesează pe mine că de 30 dolari, că mare diferență dintre una de 10 și 30 nu-i, așa, diferența e probabil doar de locații și depinde cum nimerești tu camera, eu am nimerit camere la 10 dolari foarte luxuri. Și am nimerit și camere care sunt de 30 de dolari și nu avea ceva special. Tot un IC și un pat avea, știi? Adică nu era ceva acolo așa super fain, uite. Ca în Bali, exact ca în Bali. Asta e super mișto, frate. Uite, tot se privești. Culturile de aici orez, da? Super tare. Frumos. Aici e sudul insulei Java, în fine. Așa. Apă, dealuri, munți și văi. Fain. Așa, deci am prins și de astea și nu era mare diferență la cazare mai scumpă de cazare mai ieftină. Așa. Ce-i mișto acum, că eu am uitat să zic și n-am zis la toată lumea, până acum, în momentul actual, n-am zis la nimeni. Ce-i mișto? Bă, frate, cazarea chiar dacă e de 10 dolari, dimineața din puținul ăla al lor, dimineața oamenii ți-au ce breakfast. Eu nu-l mănânc, frate. Acum poate îl mănâncă alții, poate îl aruncă, nu știu ce face cu el. În fine, eu nu-l mănânc, dar eu vă zic ca chestie. Deci de 10 dolari aia, sau 6 dolari, sau 7 dolari cât am plătit eu pe o cazare, bă, oamenii îmi dau dimineața breakfast, deci breakfastul inclus aici, e ca o regulă generală aici la ei și se respectă foarte mult. Și îmi place chestia aia, știi, așa, adică până la urmă, frate, deci și cu breakfast inclus, adică breakfast, ce zic, micul dejun, frate, micul dejun, da, nu știu dacă e micul dejun, da, de mâncarea de dimineață, așa. Deci cu alea inclusiv, păi da, gândești tu, unde mai găsești tu, frate, de asta? Păi da, nu mai contează de 10 de astea. Că bine, că mâncarea e $1, dar vreau să zic că ca chestie, ca idee așa, nu mai contează de 10 dolari care îi plătesc eu, ce fain e aici, ce super mișto. Nu mai contează de 10 dolari care îi plătești tu pe cazare, știi? Cam așa, în fine. Acum hai să o luăm așa cu cheltuielile cele mai mari. Cele mai mari cheltuieli, ca să fim sinceri și să vorbim frumos, să fim ca oameni normali. Cele mai mari cheltuieli,
plus biletul de avion. Eu vin din Anglia, în fine, eu zic că sunt alții care o să călătorească din România, care o să ducă pe undeva prin Occident, nu în Occident, în unde am zis, mă, în, da, sau cum îi zice, mă, în țările astea, ca să vină aici, o să aibă avioane de schimbat pe undeva pe la Arabie, în fine, pe la Arabie, ați înțeles, Dubai, Qatar, pe acolo, prin zona aia, Oman, în fine, prin zona aia o să aibă de schimbat biletele, avioanele. Cam așa să stă treaba, că știu eu, că eu am făcut tracking-uri de avioane de Asia de numai. Foarte multe. Așa. Iar acum, trecând peste treaba asta, prieteni dragi, biletul de avion. Acum nu știu cât o fi din România, eu câteodată fac niște calcule și după cum mă uit eu, ca să pleci din România e mai scump ca să pleci din alte țări din Europa, din alte capitale din Europa. Așa, prieteni dragi. Deci e posibil să ajungă mai scump. Nu foarte tare, probabil cu $100, în fine. Cât e un avion de ăsta dus întors, dacă îl prinzi ca lumea o să-l prinzi cu 500 de euro, dar trebuie să dai dus întors, trebuie să dai puternic, ca să-l prinzi cu 500 de euro trebuie să dai puternic search-uri și research-uri și să te uiți să-l fugărești, să-l urmărești puternic. Așa, ca să fiu sincer cu voi. Acum cât o să găsești prețul real? 750 de euro, 700-750 de euro, aici e ăsta de avion, care o să-l găsiți voi, că le iei tu peste o săptămână sau două, dacă le iei astăzi, să zicem așa. Cam o să găsești cam la prețul ăsta. Deci cam aici e prețul, 750 de euro, prețul real. Alții îl cumpără și mai ieftin, dus întors, am zis clar, da? Așa. Bun, acum hai ca să trecem peste toate astea. Asta e avionul, dar tu, prin chestia asta, tu tot mai ai alte cheltuieli, în fine. Cheltuieli cum ar fi, trebuie să te duci la aeroport, așa, să te duci la aeroport, să te întorci la aeroport, depinde unde stai și așa, alea sunt alte cheltuieli care mai zboară, să mai adaugă niște bani acolo, care include cu plecarea asta, cu deplasarea asta, în fine, deci niște bani să mai adaugă. Acum bine, unii mai ai un prieten de la un gagiu mișto care îl duce cu mașina și bla bla bla. Treacă, meargă, hai, nu știu ce fac, îl depășesc pe ăsta, acum, treacă, meargă, așa. Acum să mergem mai departe. După aia, a doua cheltuială mare, motocicleta asta, închiriatul de o motocicletă de asta te ajunge între 500 și 700 de euro. Eu vă zic sincer, acum voi credeți ce vreți, în fine. Dacă o iei la 500, încă ca să o iei, ce fain se vede de aici, frate. Ca să o iei la 500 de euro, trebuie să-i dai negocială serioasă cu compania, cu firma, de unde ai cumpărat-o, înțelegi? Trebuie să-i dai negociere serioasă, așa, ca să o scoți la 500. Că e motocicleta asta, că e alta, că e mai mare, că e mai mică, asta vă zic eu. 500 de plătit pentru închiriat pentru o lună de zile. Că dacă vii până aici nu se merită să vii stai 2 săptămâni, decât dacă ești unul de la care ai ceva la cap. În fine, eu nu zbor până în Asia ca să stau 2 săptămâni. Ori mă duc și stau, ori nu mai stau. Ce fain e aici. Așa, ai ajuns aici în Asia, așa. Acum ce am vrut să zic de motocicleta asta? Tu mai trebuie să mai plătești un depozit. Depozitul ăsta ți-l dă înapoi și ți-l dă înapoi, eu tot pe unde am fost, mi l-a dat înapoi. În fine, plătești depozit sau lași și pașaportul. Alții zici că nu lasă pașaportul, că nu știu ce, alții îl lasă, în fine. Până la urmă pașaportul tău e acolo încuiat într-un seif, ăștia au grija lor, nu îl face să dispară, în fine. Dacă te uiți, trebuie să uiți alea la review-uri, ce firmă, de unde închiriezi. Nu închiriezi de la unul care ți-o dat mesaj pe WhatsApp. Știi ce zic, băieți? Așa, bun. Deci acum v-am zis clar așa, deci ajungi la 700-800 de euro cu închiriatul motocicletei împreună cu depozit. Așa. Au, ce fain se vede de aici. Așa. Ăsta e de la Google Map. Nu știu dacă e de la Google Map, dar și eu îl filmez pe el. Da. E de la Google Map. Probabil. Așa. Hai să mergem mai departe. În fine, priveliște e super mișto. Deci o să dau aici, o să salvez locația asta și o să trag și eu pe urmă vizite, să văd dacă mă văd pe Google Map. În fine, asta nu știu cât timp. Acum mergând mai departe, deci v-am zis clar, 700 biletul de avion, 700-800 ăsta, cum se cheamă, închiriatul de motocicletă, asta înseamnă 1500 de euro. Dar eu zic că te duce mai mult un pic, dar eu zic minimul ăla, deci după negocieri și după research-uri și găsit prețuri cu ok, o să ajungi la 1500 de euro. Așa. Acum ce-ți trebuie ție aici, ai ajuns aici, în fine. Îți trebuie cazare în fiecare zi. Nu e că-i scumpă, e $10, așa. $10, deci să zicem că nu o să stai tot timpul la 10, că e imposibil să stai tot timpul la 10 și vă zic eu din ce cauză, din cauza că nu o să găsești tot timpul, dacă umbli așa cu motocicleta.
Deci 10, 15, 20, cam așa, cam aici te ajunge, de fapt și de drept. Așa, deci o să ajungi la 7 zile, 7 ori 10, 70 de euro. Hai să zicem că stai câteva zile amestecate, cam 100 de euro. Stai o lună de zile, 400. 400, 450, 500 de euro cazări. Pe cazare schimbând hotelurile astea în fiecare noapte. Acum, așa. Deci am ajuns la 2000 de euro. A doua cheltuială, prieteni dragi, care iarăși e foarte importantă în afară de cazare, este benzina la motocicleta asta. Care aici benzina nu este așa scumpă, dar prieteni dragi, hai ca să vă zic cum stă treaba. Tot trebuie să o plătești și pe asta. Deci tot te duci la un 10 dolari pe zi la benzină. Dacă mergi în fiecare zi la un 200-300 de km sau mai mult, aproximativ. Unele zile mergi mai mult, unele mai puțin. Deci, facem dreapta. Super tare. Aș opri și eu să fac o poză, dar fac caldată. Așa, e mișto aici oricum. N-am ce să zic. Au ce vine asta. Noroc că vine încet. Deci aici cu 10 dolari de benzină, eu tragem rapid calculatorul din creier. Mamă, dar ce abrupt e aici la vale. Dar e fain. Dar chiar e abrupt, serios acum. Au ce fain e acolo apa aia. Mamă, ce mișto e. Cascadă. Deci, prieteni dragi, 7 pe săptămână, 140, 280, cam 300 de dolari, deci 2300 de dolari. Dacă nu am zis bine, dacă 2300 de euro, scuzați, 2300 de euro, cam aici ajungi cu benzina. Acum mâncarea, plus tipsurile care le mai dai. Mâncarea și tipsurile care le mai dai, la fel te ajungi cam la aceiași bani, încă vreo 300. Deci cam la... ajungi la 3000 de astea, de euro, da? Așa, bun. Acum, cheltuieli neprevăzute, cum am făcut eu până la motocicletă, ulei întins de lanț, plăcuții de frân, o oglindă să rupe, aia, alte cheltuieli, alți bani. Așa. Deci alți bani. Deci cam bugetul, maimuțele, boss. O vine maimuțele, asta e super. Uite ce fain e aici apa asta, n-am nimic de zis. Hai să-i trag și eu aici o scurtă pauză. Așa. Mamă, dar ăstea spui tot muntele pe aici. Super tare. Super. Hai scos și eu camera să văd. S-o prăfuit? Nu. Așa, prieteni dragi. Deci ajungi la vreo 4000 de euro. Așa. Dar eu zic că o să te ducă mai mult. Nu cu multare, dar un pic o să te ducă mai mult. Că mai sunt cheltuieli neprevăzute. Cheltuielile prevăzute poate fi orice. Deci de la ceva care s-a stricat, trece cu un vaporaș, rămâi în pană pe undeva, trebuie să-i dai la un băiat un ciubuc ca să te ajute și astea sunt cheltuieli neprevăzute care deci să mai duci cine știe acolo. Acum eu aici n-am inclus o treabă. Aici în țara asta, în Indonezia, nu se găsește alcool, deci nu prea se consumă alcool așa. Dar băuturile în fiecare zi, deci eu am făcut niște calcule, eu cam cheltui bani pe băuturi în fiecare zi, pentru că beau mult. Așa, deci câțiva dolari, nu mult, dar câțiva dolari se duc în fiecare zi pe băutură. Dar dacă te duci într-o țară care să bea și beri și seara mai tragi 3-4 beri, deci acolo deja bugetul se duce frumos în sus cu încă câteva sute de euro. Deci așa. Deci, după părerea mea, dacă ai un buget foarte strâns, foarte strâns și tragi tare de el și îl tragi tare de să economisești, să faci economii puternică și așa, deci adică să fie așa, eu zic că cam asta e prețul, cam un 4000 ți ajunge, un 4000, să vii să iei motor, nu scutere și drujbi și trotinete, așa, deci un 4000 de euro te descurci. Lejer să zic. Acum depinde și cât de norocos mai ești și ce vicii mai ai. Dacă mai ai alte vicii, nu știu, mai dubioase, îți plac femeile, îți plac una alta, acolo sunt alte cheltuieli, care nu vorbesc despre ele, că nu e vorba despre ele. Deci cheltuielile principale, închiriatul motocicletei, avionul, mâncarea, reparații de motociclete, benzină, cazare, astea sunt cheltuieli principale și alte cheltuieli neașteptate, că se întâmplă. Îți mai trebuie asigurare, băi, dacă stau și așa. Nu mai zic de telefon, cameră, cabluri de astea care se strică după 2-3 ploi, trebuie să cumpăr iarăși alte cabluri, eu știu, de pelerină, de ploaie și alte. Uite, maimuța stă pe cablu de, uite aia cum merge ea. Uite maimuța acolo, nu știu dacă se vede, e departe.
Stă maimuța pe cablu de curent și zici de ce n-ai curent? Uite, de aia n-ai curent, boss. Uite-o, uite-o ea, nu știu dacă se vede. E jale. Uite-o, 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 uite-o ce se vântură pe cablurile alea. Vedeți? Da, în fine. Iar aici, prieteni dragi, e o cascadă. De sus de acolo se vedea foarte frumos, dar e nervoasă, dar e o cascadă. Acum apa e tulburi cu o plouat în ultimele zile, dar e frumos. Hai să mergem mai departe, prieteni. Prieteni adevărați și dragi. Acum să văd eu cum pun eu camera asta, că... Hai de camera mea. Hai că am fixat-o. Așa, hai să-i pornești și să mergem mai departe. E frumos, n-am ce să zic, aici în Indonezia. Deci acum că am lămurit-o un pic, ăsta e tot așa un băiat cu un motor mișto. Deci acum că am lămurit-o un pic, cum stă treaba cu cheltuielile, sper că toată lumea a înțeles. Ne ducem și noi după el, nu știu unde mergem, în fine. Mamă, dar e abrupt aici. O bagi în viteză și o las să curgă, că altceva n-ai ce să-i faci. Știi ce s-a întâmplat? Acum țip eu. A început roata din spate să fac urât. Mamă, ce e aici? E jale, e prea înclinat. Sorry, sir. E prea înclinat, asta e realitatea. Deci trebuie să lași roata să mișcă. În fine, eu am țipat, dar am țipat de nervi. Am simțit-o cum o... Deci am pus cum ar veni frână, dar n-am pus chiar frână, dar a început așa să alunce, din cauza că e prea înclinat unghiul. Da, se mai întâmplă. Ce să-i faci? Mergem și noi, că asta e viața, alte treburi nu, alte soluții nu sunt. Nu-s drumuri largi așa, știi, ca să ai așa, dar acolo chiar era înclinat, frate. Da, în fine, ia să vedem aici cum e, la fel. Super, super! Oho, că zburăm! Trebuie să ai grijă tare, ca să vă zic eu cum e secretul cu astea, cu balansurile astea prin curbe de astea așa. Audi, iarăși aceeași problemă. Trebuie să ai grijă tare, cum stai cu... Bă, da, chiar înclinat tare. Cum stai cu mâna pe ăsta, pe accelerație, că dacă ai scăpat mâna în accelerație, doar că așa cad de mulți. Când se aude zgomotul la motor, brum, se aude puternic, brum, așa, cineva și-o scăpat mâna în asta, în accelerație. Ți-ai scăpat mâna în accelerație, e problemă serioasă. Aici ne uităm acum, în fine. Da, de la băiatul ăla. Bă, miroase urât câteodată, miroase ăstea, țevele lor de eșapament, miroase urât. Noi am coborât de pe munte, de acolo, de pe undeva de pe sus, am impresia, am coborât aici, în vale. Uite. Bă, da, tare înclinat e, frate. Aici n-ai ce căuta cu mașină mare, numai mașini mici. Cam asta e realitatea. Ia să vedem câte baterii mai avem, prieteni dragi, nu mult, mai avem un pic. Am și claxonat acum, în fine. Am ajuns la un loc mai drept, la nivelul mării. După ce am trecut din muntele e frumos, în fine. Nisip? Nu este. Este nisip și apă, se găsește peste tot. Ca să aluneci. Sau ca să patinezi. Și asta e treaba, da. Cam așa se prezintă treaba aici. Au, ce frumos e aici. Mamă, cam filme. Super, super mișto. Deci, prieteni dragi, ce să mai zic? E frumos în Indonezia, aici, în Java, în sudul Javei. Și te face aici un pod din bambus de ăsta, ca în filme. Cred eu, da. Uite-le. E pod. Hai că vine vreo mașină. Iau ce măli aici. Sper că nu... Mamă, dar chiar e mâl. Nu e de alta, nu-mi place să mă stropesc prea tare. Merg încet ca să nu stropesc camera, că dacă am stropit camera, aia e problema cea mai mare. Dar ce au fost aici, boss? Au fost inundații? Care treaba?
scoate apă, bă, ăștia de la salvare, de la nu, de la ăștia care dezepezesc, bă, ce tâmpități. Ăștia care fac, scoate apa de prin proprietăți. Ce să faci dacă treci toate camioanele și mașinile pe furtunul ăsta? Cât o să țină?